Bună, prieteni! Bine v-am regăsit la un nou vlog. Să vă învăț cum să faceți roata și nu uitați să dați, să vă abonați de fapt, să dați like, subscribe și clopoțel. Ok, hai să începem. Primul pas este ăsta. 1, 2 și 3. Al doilea pas este ăsta. Hop! Bă, dar nu ne intrăm pe cămărul ăsta. Aceasta a fost roata mică. Al treilea pas este roata medie, adică așa. Și a patrulea pas, cam așa, este roata mare, adică așa. Și așa faceți roata. Dar uitați-vă la mine cum o fac. Am alunecat pe cuvânt. Dacă vreți să știți, asta am învățat-o de la verișorul meu. Dacă vreți, puteți ține mâinile așa și să faceți roata așa, doar uitați-vă la mine cum o fac. Am alunecat. Și asta a fost tot. Așa că... Stai un pic, că n-am închis telefonul. Iar am alunecat, bă, nu știu ce cum ne de alunecat, așa că...